găsit, dragi prieteni, în aceste zile, prieteni ai cărții, în aceste zile în care sărbătorim așadar Ziua Națională a Lecturii. Pentru început vreau să fac și eu o pledoarie în favoarea cărții. Să facem un exercițiu de imaginație și să vedem până la urmă cât de importantă este cartea. Să ne închipuim o scenă. Un scriitor a plasat o scenă într-o carte, să zicem o fântână de undeva de la munte, o cărăruie frumoasă, o cumpănă, o ciutură și o țărâncuță frumos îmbrăcată în straiul nostru popular vine cu cobilița, așa cum venea pe timpuri, să ia apă din acea fântână. Scriitorul a plasat această scenă în carte. Vine un regizor și face un film. Plasează această frumoasă întâmplare în film. Noi mergem în sală, spectatorii merg în sală și văd acea scenă. Dar ce văd? Văd fântâna pe care acel regizor a gândit-o. Văd ciutura pe care acel regizor a gândit-o. Văd femeia îmbrăcată și gesturile pe care le face și așa mai departe, până scoate apa așa, deci ceea ce a gândit acel regizor. Să ne închipuim aceeași scenă venind la teatru. Cel care a regizat piesa de teatru ne va plasa el în arealul respectiv, fântâna pe care o va comanda el, ciutura pe care o va aduce el și personajul sau actrița respectivă care va îmbrăca acele straie și va veni să ia fântâna. Iată cartea ce face. Cartea face cel mai interesant lucru. Ne lasă pe noi, cititorii, să ne închipuim fântâna noastră, din mintea noastră, din satul nostru, din pădurea noastră, din căsuța noastră. Ne lasă pe noi să ne închipuim femeia aceea, femeia pe care noi o vedem, fata aceea frumoasă pe care mintea noastră o vede. Ne lasă pe noi să ne imaginăm cum va scoate apa din fântână și ce se va întâmpla. Iar peisajul din jur, tot ambientul îl va crea mintea noastră atunci când citește acele rânduri din carte. Iată cartea ce face. Ne pune la muncă imaginația. Ne pune la muncă chiar iubirea până la urmă, pentru că noi iubim acel personaj pe care ne închipuim noi când citim. Noi ne plasăm în acel areal, în acel sat, pe acea cărăruie pe care și-o închipuie creierul nostru. Iată de ce cartea este de neegalat. De aceea fac și eu o pledoarie pentru lectură. Ce înseamnă de fapt lectura? Înseamnă dragoste până la urmă, dragoste de ceva, a iubi ceva. Și pentru ca să fim în ton cu această sărbătoare mare a cărții, am ales și eu din trilogia mea Din umbra munților, cea care a fost lansată anul trecut și care a primit generosul premiu din partea Uniunii Scriitorilor Filiala Bacău, acela de a fi cartea anului 2020 pentru proză. Am ales tocmai o scenă de dragoste. Ia uitați cum sună din volumul 2, o scenă de dragoste, închipuită așa cum vorbeam mai înainte. Mă ademeneau frumusețea și trupul ei de fecioară a muntelui. Crescusem odată cu ea, îi admirasem de atâtea ori cosițele, mersul, firea. Mai mult ca oricând simțeam dorința aprinsă la maxim. Niciodată nu putusem să o strâng la piept, să-i simt petalele de fluture și să ajung în luminișul ei. Ilinca se arăta în fața mea ca o floare. O priveam cu ochii cerului în care se adunase tot verdele ierbii. Ajuns lângă ea, o priveam cu ochii arzând ca două torțe, fără să scot o vorbă. Gura ei deschisă aștepta sărutul meu care veni în câteva clipe.
I-am simțit din plin puful buzelor moi. Niciodată nu mă lipisem atât de mult de sânii ei, pe care acum îi striveam cu pieptul fierbinte. I-am cuprinse gâtul cu mâinile albe și mă trase aproape. Tremuram. Buzele noastre gustau din dulceața cireșilor coapte. Respiram sacadat și cădeam în iarbă. Păpădiile tremurau lângă noi, trimițându-ne puful alb. Pătură fină acoperindu-ne coapsele. Doi năsturași ai pădurii își ridicară pălăriile în semn de salut, trăgând cu ochii spre trupurile noastre rozalii, îngemănate într-un colac de foc din care se ridicau aburi calzi în văzduh. Șoaptele noastre înflăcărate urcau treptele de ramuri ale stejarilor, ecouri de iubire plutind spre înalt. Doi nori din senin cerneau bobițe de apă peste noi și peste pădure. Ilinca mirosea ca iarba după ploaie. Ne sărutam și ploaia cădea peste noi, peste ochi și peste buze. Un vânt ușor ne învăluia cu privirea înduioșată. Stejarul ne știa din copilărie, ne chema la adăpostul lui, acolo unde iarba era de mătase. Ne sărutam și ne sărutam, iar mâinile mele modelau trupul Ilincă și l-așeza pe iarba udă, unde vântul ne știa gândul și privirea. Și iar o cuprindeam cu brațele vânjoase, în care venele albăstrii stăteau să pocnească spre pulpele albe decupate în iarbă și mă făceau să prind puteri înzecite și să o sărut mai tare și mai tare. Să tresară pământul, să se rotească pădurea, să vină spre noi, să se depărteze și să vină iarăși lângă noi, să se rotească văzduhul și satul, să se rotească și să o sărut pe Ilinca și mereu să-i simt trupul mișcându-se în ritm nebun. Ilinca mirosea ca iarba după ploaie. Plăcerea se împrăștia fierbinte prin fibrele întărite bărbătește, ne țineam de cer ca de umbrelă și satul se ridica în picioare și iarba își îndrepta genunchii și mă limpezeam în ochii ei și o sărutam. Ilinca râdea, o auzeam cu un râde, râdea cu ochii de văzduh, râdea ca un ecou de oglindă. Încă un sărut, încă o arcuire a buzelor și trupurile și vom ajunge dincolo unde clipa își strigă cu toată puterea extazul. Și Ilinca mirosea ca văzduhul după ploaie. Văzduhul se aduna în noi cu nori, cu tot, acolo unde se zămislea clipa magică. Urcam, coboram, atingeam stelele și lună și lucefer și luam lumină pentru amândoi. Lumina de viață, de licurici, de iubire. Călcam pe frunze și pe cântece de păsări și ne rătăceam unul în altul prin norii argintii. Ploua mărunt, dar nu știam că plouă deasupra norilor și deasupra lor ajung îndrăgostiții în clipa de diamant a plăcerii. Ne rostogoleam în iarba udă și Ilinca mirosea ca iarba după ploaie. Picăturile cădeau calde pe trupuri, pe frunze, pe flori, se ascundeau în rădăcinile sărutului și se prelungea spre cer. Ilinca mirosea ca iarba după ploaie. Și a fost să fie până la capăt și trupurile noastre s-au mistuit în petale de flăcări și s-au descătușat și a fost să fie până la sfârșit și Ilinca își desfăcea petalele și mă primea în luminișul ei, unde totul era mireasmă de sămânță crudă, de floare și de prunc. Petalele mă strângeau ca într-o menghină, storcându-mi plăcerea scursă din trup și era să fie iarăși până la capăt și a fost până la capăt și dincolo de capăt și peste capul meu a fost și peste amândoi. A fost să fie îmbrățișarea noastră și a fost să fie mai mult și mai mult și mai mult decât a fost la început. Vom avea o fetiță frumoasă ca tine, curseră ca un izvor cuvintele din buzele ei moi. Vom avea o fată și un băiat, i-am închis eu gura cu un sărut de lumină și viață. Și, Doamne, unde ai fost? De n-ai văzut cum ne-am îmbrățișat și ne-am iubit, cum stelele ne-au aprins lumina și cum îngerii ne-au atins genunchii. Ilinca se privea goală și plângea. Plângi, i-am spus, plângi. Și ea plângea. Pe urmă s-a oprit, a întors capul și m-a îmbrățișat. Tremurau stejarii și cărarea mergea după noi. Pășeam prin iarba moale, oprindu-ne în ghiocul smereniei, clipa magică a fericirii noastre, clipa și ploaia, aducându-ne un soare al nostru amețitor. În fereastra mea răsărise mușcata cu chipul de cristal. Taci, auzi vântul? Îl auzi cum pleacă? Cum vine și pleacă? Ilinca nu a mai plecat din fereastră. Mama se arăta în pragul ușii. Dumnezeu fie cu voi. Aveți binecuvântarea mea. Plângeam amândoi. Lacrimile noastre trecuseră dincolo
de obrazi.